Revenit că am pus pe pauză, că am avut niște probleme. Și mie îmi pare bine că ești prostă. Vrei să fim iubiți? Am iubită. Da? Cine e iubita ta? Cineva. Care cineva? Măta. Nu. Nu. Nu is gay. Ba da. Ba nu. Ești băiat? Da. Ai zis că ești fată. Ești prost sau proastă? Da. Da. Ești polițist? Da. Dar vreau să-mi fii prieten. Eu nu. De ce? Nu am chef. De ce nu ai chef? Ești proastă. Nu, tu ești? Nu. Ba nu. Vreau să te am pe tine. Am iubită. Vorbești anapoda. O cheamă Antonia. Măta. O cheamă Măta. Păi parcă ziceai că nu știi să citești. Da. Nu se vede. Hai, nu mă mai nebuni. Ești manelistă. Da, ascult Salam. Tu ești manelist? Nu. Ești rochetiță? Nu. Ba, ești robot? Bă, e robot? Da. Dacă x, y egal cu z, de ce x, y egal cu 23? Măta e proastă de aia. Ce zic eu? Ce zici tu? Ești proastă. Cine spune ăla e? Cine spune ăla e? Măta. Spune tu. Măta, spune tu prostă. Ce vrei să facem? Să mă
Măta. Cine înseamnă mag? Mag. Că e proastă. Băiat, bă. Ești handy? Nu, i-am închis gura. Nu mai ați să scrie. Ești Dili? Nu. Tu? Măta. Ești fraier. Și măta. It may see you later. Fuck you. Știu că-s doar un clown pentru toți, asta e masca mea, să fac să râdă cine eu plâng. Da, te înțeleg. Acum încheiem și nu mai putem înregistra pentru că mi se încheie telefonul. Ceau, les.